va desfășura o activitate în cadrul proiectului e-learning from nature. Acest proiect este realizat în colaborare cu Fundația EuroEd din Iași. La activitate participă elevi ai Colegiului Național Gheorghe Roșca Codreanu Bârlad și ne bucurăm de colaborarea și parteneriatul cu Muzeul Vasile Pârvan, reprezentat de domnul Ciprian Rândăvară, muzeograf și astronom. Activitatea noastră se numește Călătorie printre stele și își propune să ne ajute să cunoaștem cerul printr-o serie de activități, cum ar fi observarea cerului virtual în planetariu, studierea și modelarea unei hărți stelare și observații astronomice. De ce trebuie să cunoaștem cerul? Pentru că a cunoaște cerul înseamnă a cunoaște stelele care l-au ajutat pe Cristofor Columb să descopere America, să cunoaștem stelele care îi ajută pe călătorii din deșert să se orienteze și totodată stelele care i-au ajutat pe strămoșii noștri să aleagă cele mai bune momente pentru a semăna și a culege roadele. Observați stele pe cupola planetară. Poate unii dintre voi vă întrebați cum pot să văd stele acum pe cer. Răspunsul este simplu. Stelele sunt pe cer tot timpul. Numai că din cauza luminii soarelui nu pot să văd stelele în mod real pe timp de zi. Văd un cer albastru și soarele strălucitor. În concluzie, culoarea albastră a cerului pe care o vedem noi, ziua, este de fapt dată de atmosfera Pământului. Recomand începătorilor că vor să învețe cerul, trebuie să folosească niște cărți și un program, fiindcă pe cer, în realitate, nu puteți să vedeți aceste forme. Și mai mult de atât, când vrem să învățăm cerul, e bine să plecăm din oraș, să ne ducem într-un loc izolat, unde nu sunt lumini, unde nu sunt becuri. De aceea, noi la Clubul de Astronomie organizăm frecvent observații astronomice în afara orașului, tabere și safari, tabere de astronomie. În primul rând, când o să ieșiți la observații noaptea, în realitate, și să găsiți punctele cardinale, fiindcă în funcție de punctele cardinale puteți să vă orientați cât de cât pe cer și să găsiți repere cunoscute. Iar cele mai cunoscute repere, cele mai cunoscute constelații, sunt cele care se văd spre nord, Ursa Mare. O găsim pe cer mai tot timpul anului, undeva în zona aceasta. Îi spunem noi constelații circumpolare, adică o constelație care nu are răsărit și nu are apus, în zona nordului. Cum este și Carul Mic, de asemenea, tot o constelație circumpolară. Dacă nu mă credeți, putem să încercăm un experiment. Ia uitați, dacă dau timpul înainte, ce se întâmplă? Ne uităm suntem cu fața spre nord, vedeți ce se întâmplă? Da? Vedeți mișcarea bolții cerești? Și carul mare, carul mic, observați, se plimbă aici, ca într-un cerc imaginar, spre nord.